vino, Doamne, să vezi ce-a mai rămas din oameni. Sunt 54 de zile de când piteștenii s-au alăturat protestatarilor din toată țara. La aproape două luni de mitinguri, oamenii mai au încă energia să strige nemulțumirile. Nu i-au speriat nici gerurile cumplite, nici ninsorile abundente, nici vântul și nici ploaia. Nu s-au mulțumit nici cu schimbarea guvernului și nici cu promisiunile semi-electorale ce au urmat acestor evenimente. Aseară, protestatarii s-au adunat din nou în piața Vasile Milean, armați cu lozinci antiprezidențiale pentru a-și scanda revendicările. Oamenii sunt hotărâți să-și continue protestele pentru că așteaptă adevărata schimbare.